Salut și bine v-am găsit la un nou episod din Block Strike. De data aceasta m-am gândit să jucăm un minigame numit Hunger Games. După cum vedeți, suntem aici alături de Rareș, fratele meu. Și această mapă se numește Colosseum, probabil că v-ați dat seama. Poți să încep și tu, Rareș. Hunger Games, tradus în română Jocurile Foamei. Probabil v-ați prins despre ce e vorba. Nu știu dacă o să facem chiar până la 20 de kill-uri, adică cine face primul 20 de kill-uri. Dar vedem. Nu te-am pălit nici măcar o dată. Fucking bullshit atunci. Hai să nu mă altă armă. Bine că tot asta. Fucking bullshit, oh my god. Dacă vă întrebați de ce vorbesc așa încet, deoarece părinții mei dorm și n-aș vrea să deranjez. Hai, că mi-am luat o armă. Mamă, cum mi-a dat cu deagle-ul headshot. Fucking kidding Christ. You're fucking kidding, eu mă bătut, dar. Dacă vă întrebați, Rareș este un fel de pro player în acest joc. Adică să știe juca foarte, foarte bine. Dacă vă întrebați de ce ziua așa slab. Bine, eu sunt și începător, deci, da. Dacă vreți să vedeți și celelalte episoade, intrați pe canal și o să le vedeți. Vi le-am lăsat. Nu vi le-am lăsat, nu o să vi le las în descriere, deoarece le aveți acolo pe canal dacă intrați. Nu uitați și de un share. În sfârșit l-am omorât și eu odată pe Rareș. Cu Tech 9. Eu nu înțeleg de ce e o scurare și în echipă. În primul și în primul rând. Eu cred că sunt albastru ca și el așa. What? Și nu mai înțeleg nimic. Cum e posibil asta? Deci o să ținem noi minte, deoarece nu știu ce e blocat așa serverul. Odată am omorât Rareș și odată eu, deci da. Să ținem minte, să nu uităm. Că aparent suntem ambii în aceeași echipă, nu știu de ce, fiindcă n-ar fi logic. Chiar nu înțeleg, dar nu. Mama, am sniper. Să-l văd unde e. Nu că nu-l văd. Habar n-am unde e băiatul. Dar s-a ascuns, ăsta știe locuri secrete de pe mapă. În sfârșit i-am dat-o, cu AVP-ul bun. Cu AVP-ul pe orice joc îți eu bun. Deci eu cu AVP-ul pe orice mapă îți bun. Cu AVP-ul are șanse slabe să mă bată Rareș. El e bun cu celelalte arme, dacă vreți să știți. Și mă și omorât cu cuțătul. Wow. Fucking Christ. Stai trișor. Bun, de 2 ori eu, de 2 ori Rareș. O vrut să-și ia revanș. Aparent. Bravo lui. Mie chiar îmi place acest joculeț, chiar dacă sunt începător, adică este un joculeț cum oarecum interesant. Ce armă tare mi-a picat, wow. Vorbesc serios, mi-a picat un deagle, ăsta cred că e deagle. Hai aici, te rog, un AWP. Un AWP, hai. Perfect, unde e Rareș? Unde e, că nu-l văd. Bă, nu-l văd. Unde-i? Că sta ascuns undeva. El cunoaște mapa. Nu știu unde e, habar n-am. L-am văzut, l-am văzut. Oh my fucking god. V-am zis eu că cu AVP-ul bun. I-am dat direct headshot.
Nu mai avem voie de acum înainte cu cuțitile, deci să ții minte. Cu cuțitile nu voie. În rest, cu orice armă ai voi. Cu cuțitile așa e nașpa, că poți să vii în fiecare rundă pe la spate și... Na. AVP. Bun, perfect. Nu știu unde e amul, dar dacă îl văd îi dau. Nu sigur unde e. Îl văd. Bă, unde a intrat ăsta, bă? A intrat la subsol, la mapă. What the fuck? Cine știe unde iese acum? Știi ce ar fi culmea? Să iasă aici pe la mine pe undeva. Oh my fucking god. Mă trebuie să aștept să văd dacă iasă. Nu știu de unde o să iasă. Asta e problema. Numai ar fi bine să nu stai acolo, Rareș, că totuși, dacă stai acolo așa, poți să stai tot meci acolo, că eu nu vin. Deci mai bine ai ieșit să joci. Numai dacă vrei, dar nu. Eu zic că ar fi mai palpitant. Aștept să iasă, nu știu de unde o să iasă. Chiar nu știu de unde o să iasă. Probabil că dintr-o găurică, așa ar fi logic. Dar îl aștept. Aștept să văd dacă iese sau nu. E teamă, sigur. Nu, că nu mai iese. Fuck, de unde dă? Fucking Jesus Christ. Îl aștept să iasă, că știu că e acolo. Fucking kidding me, mă omoră cu Deagle-ul și eram cu AVP-ul. Bravo lui. Deci până acum scorul e 3-3, deci e ok. Suntem egali oarecum. Hai să urcăm fain frumos până aici sus, bun. Și am să mergem să ne luăm, Doamne, dă să ne cadă încă un AVP. Vă dați seama ce culme ar fi. Sper să cadă AVP-ul, că din nou. Take now. Cred că e take now, da, e take now. Aici nu este fact. Ai fact că rare și bun. Care aveți... Mamă, cum mi-o da headshot. Bravo lui. Bravo lui. Eu chiar îl felicit, fiindcă știe să joace ce joc. Chiar îl felicit. Doar nu o să mă supăr acum. Acum nu știu unde e din nou. L-am pierdut iarăși. Iar o intra oare într-o găurică sau nu? Dacă l-aș și vedea, ar fi tare bine. Băi, rare, și unde ești? Unde te-ai ascuns tu, măi? Măi, unde te-ai ascuns tu? Dar chiar că nu-l văd, să-mi bat piciorul dacă îl văd. Și am știți, ar fi culmea să apară de undeva. O fac, chiar apare. Wow. Wow. Deocamdată îi 6, nu, îi 5-3. Bravo, rare. Bine că el deja a ajuns la armă, dar na. Sper să ajung și eu la armă măcar. Chiar dacă nu o să-l împușcă. El e foarte bun, adică v-am zis, el e un fel de pro player.
Nu mai am gloanțe. Mamă, cum ne-o dat-o. Mă, dar ăsta prea bun să-mi va picior. Mamă. Mă bate măr. Din nou. În toate episoadele m-a bătut. În primul episod m-a bătut măr. Se pare că și în ăsta. Am nu-l văd. Unde? Am eu sunt în mijlocul arenii, dar nu-l văd. Iar apare din spate. Mamă, uită-te cum ne-a dat headshot. Fucking Christ. Fucking Christ. Cum să fie așa de pro player la jocul ăsta? Cine știe de când să joacă jocul ăsta? De vreo 10 ani. Jocul ăsta nici nu există de atâția ani, dar nu contează, nu? Adică, da. Acum iară nu-l văd. Chiar nu-l văd din nou. Dacă l-aș și vedea. Sau vedea. Bă, dar unde-i, mă? Fucking bullshit, man. Mamă, de nu dau un rect acum să-mi bat picior. Să-mi bat picior. Nu știu unde e acum, l-am pierdut. Dar totuși bravo noi. Că mă bate, mă. Chiar nu știu unde e să-mi bat picior. Mamă, take now. Fucking Christ. Aba, nu am armă mai bună. Dar nu știu unde e. Eu sunt pe acolo, pe la subsol, dar eu nu știu unde e el. Probabil că o să încerc să ies afară. Probabil că încerc să ies afară, dar nu știu dacă mai găsesc calea de ieșire. Asta e problema. Unde-i, mă? Unde-i că l-am văzut? Mă, l-am văzut. Unde-i? Îmi bat piciorul. Ăsta s-o teleportat. Eu am ieșit afară acum, dar pe eu nu mai văd pe el. Și l-am văzut cum a trecut pe deasupra mea. Nu mai am gloanțe. În sfârșit, că deja era nașpa. Fucking Christ. E palpitant jocul, știu. Chiar dacă are și o grafică mai pătrățoasă, nu contează. Să știți că e chiar foarte interesant. Mie chiar nu-mi place. Și dacă și vouă vă place, nu uitați să apăsați butonul de like. Nu mai am gloanțe.
Vin după tine. Tu câtă viață mai ai? Eu mai am 38. Fucking Christ. În sfârșit, man, în sfârșit încep să câștig și eu. Deja era chiar culmea să mai câștige tot el. Dar eu chiar nu mai știu câte win-uri are el și câte am eu. Habar mă, cine mai știe. Probabil că o să încheiem imediat episodul. Fiindcă deja am filmat ok, destul de bine. Acum nu-l văd. Dacă l-aș vedea, aș merge pe el. Nu-l văd. Uită-l, uită-l. Nu mai am avut glonțe, vorbesc serios. Dar cred că o să încheiem aici acest episod. Deci, dacă v-a plăcut și mai vedeți episoade în continuare, nu uitați să apăsați butonul de like și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!